Avraam și-a dat Duhul la vârsta de 175 de ani, după o bătrânețe fericită. După moartea lui, Dumnezeu l-a binecuvântat pe Isaac. Rebecca i-a născut 2 băieți gemeni, cărora le-au pus numele Esau și Iacov. Cu toate că erau frați gemeni, Esau și Iacov nu semănau deloc la înfățișare și firile le erau la fel de diferite. Băieții s-au făcut mari și atunci deosebirile dintre ei 2 s-au văzut și mai bine. Esau a ajuns vânător și îi plăcea să colinde pădurile. În schimb, Iacov stătea mai tot timpul împreună cu părinții lui și nu prea se depărta de lângă corturile în care locuiau. De aceea Rebecca, mama lor, îl îndrăgea mai mult pe Iacov decât pe Esau. Isaac însă îl iubea mai mult pe Esau, pentru că mânca din vânatul pe care acesta îl aducea. Într-o zi, când Esau a venit de la câmp flămând și ostenit, l-a găsit pe Iacov fierbând în fața cortului o oală cu ciorbă de linte. "Frate, sunt lihnit de foame și rupt de oboseală, căci am alergat toată ziua pe câmp. Dă-mi să mănânc din ciorba pe care ai gătit-o. Altfel, simt că o să leșin de nemâncat ce sunt." "Îți dau să mănânci din ciorba mea numai dacă îmi vinzi mie dreptul tău de întâi născut," a răspuns Iacov cu viclenie. Esau a început să se tânguie și să se roage de Iacov, dar fratele lui a rămas neînduplecat la toate stăruințele lui. Când a obosit să se tot roage în zadar și când n-a mai putut să îndure mirosul ispititor de mâncare caldă, Esau și-a zis: "La ce o să mai folosească acest drept de întâi născut dacă o să mor de foame?" Și i l-a vândut lui Iacov pentru un blid cu ciorbă de linte.